Bună ziua! Mă numesc Neacșu Marius și am plăcerea să vă prezint icoane pictate de mine, care le am de vânzare, icoane sfințite ca slujitor al bisericii, și doresc foarte mult să știți că eu execut la comandă, stimaților clienți, portrete, tablouri votive, adică de familie, peisaje și, bineînțeles, sfinte icoane, în stil bizantin, dar și în stil popular românesc, neproprie. Uitați, de exemplu, icoana a 4, Glicofilusa. Glicofilusa înseamnă dulcea sărutare pe care o dă Dumnezeu cu prunc Maicii Domnului. De asemenea, Maica Domnului umilenia, adică rugându-se într-o atitudine de desăvârșită smerenie și supunere față de voia Domnului. De asemenea, icoane populare în stil transilvanean de secolul XVIII, în viziune artistică proprie, Maica Domnului îndurerată sub crucea Fiului Său. Uitați durerea din expresia privirii, dar și bunăvoința Fiului de pe cruce, iar suirea la cer în carul virtuților simbolizează acești cai a prorocului Ilie. În dreapta puteți evidenția pe Sfântul Profet Elisei, ucenicul Sfântului Proroc Ilie, care spunea: Părinte, părinte, calul lui Israel și călăreții și cămașa sau cojocul lui Ilie. Că v-am fost de folos, vă doresc o zi cât mai bună. Amin.